Hei, bună ziua! Bună ziua! Bun? Bun venit la vlog cu Sara, retrospectiva lunii ianuarie 2026. 26. Te-ai învățat să scrii 2026 la caiete la școală? Da, Da. da, Nu mai scrii 2025. nu mai scriu 2025. Da. Da. Așa. Și nici 1985 nu mai scriu. Da, n-ai scris niciodată. Nici eu nu eram pe vremea aia. Da. Da. Și o să o vedeți pe Stella. Vă dorim vizionare plăcută, dragilor. Stella? O să o vedeți puțin și pe Luna, da? Mai încolo, dar doar puțin, că doarme. Nu o deranjăm. Vizionare plăcută. Vizionare plăcută. De mult n-am mai avut un colet de deschis. Și de mult n-am mai pus un vlog, pentru că sărățica noastră tot a avut treburi pe la școală, dar dacă tot am comandat fir, e primul pe anul ăsta și suntem deja la sfârșitul lunii ianuarie, nu știu exact când o să postez vlogul, dar suntem la sfârșitul lunii ianuarie. Cu firele de aici pe care le-am comandat o să vă fac și testarea firului, pentru că chiar tare mult mi-am dorit. Sigur apare vlogul după testare, dar o să desfac firul. O să desfacem coletul așa. Trebuie să aveți grijă când desfaceți coletele cu fire, mai ales cu cutterul, să nu tăiați firul, da? Tăiați din interior, mai degrabă rupem decât să folosim. Firul pe care l-am luat, cred că doar fir din asta am luat, este Catania. Culori care îmi trebuiesc mie pentru păpușele. Cred că am exagerat puțin, am luat cam multe culori. Da? Avem o secundă să vă arăt ce păpușele. O secundă. Și vă zic. Pe asta încă mai am, trebuie să o împachetez. Da? Salut! Este lucrată cu Catania, codul 404. Am așa. Am cod 404. Câte am? Una. Ia, ăsta e codul 404. Una, două. Ăsta e tot 404. 3. 4. Cred că mi le-a pus pe toate la un loc. Da, 5 avem de 404. Codul ăsta e de la păr. Culoarea de la păr. Pentru părul căprui avem părul căprui, Doamne, părul șaten închis. Păr căprui, auzi. 162 ăsta, avem 1, 2. Am mai luat încă 2, un șaten mai deschis. Da, un căprui mai deschis. 157. Așa. Și am luat și un pic de alb, pentru că mie îmi place să le fac șosețele la păpușele și chiloței, da? Ca să fie drăguțe, așa, drăguțe și cu minți. Avem 2 și de alb. Albul este cod 106. Bun. Și mai avem culoarea pielii. Și acestea mi se par foarte potrivite. Așa. Am luat de bobine. Deci până acum avem 5 și cu 6, 11 acolo. Avem 5, cred. 1, 2, 3, 4, 5. Da? 5 de culoarea. Ăsta este 263. Culoarea asta mi-a recomandat-o Ana Maria Cristian de la Floralino. Ea o folosește culoarea asta ca și culoarea pielii. Mie mi se pare puțin
rozie, adică pentru tenul mai deschis, da? Acum depinde și ce vrem să facem. Așa, 5 din astea, aveam 11 și cu 5, 16. Avem un pic și 5 din altă culoare care mi s-a părut mie potrivită de culoarea pielii, care este codul 436. Pe acesta mi l-a recomandat Daniela Oprea, da? Că și ea lucrează pe pușele. Avem și din astea 5, 2, 3, 4, 5. Deci avem 20 cred că trebuie să le număr. 21 și cu 5 26 de bobine până acum. Și mai avem câteva aici de... Și cred că am luat și ocheșori. Da. N-am luat doar acestea. Aici avem separate, nu sunt, sunt Cotton Queen, multi și simplu. Și ăsta e tot Cotton Queen, da? Este Cotton Queen, seamănă extraordinar de bine, este doar o idee mai subțire decât Catania. Mă gândesc că o să-i fac și lui un pic de review. Îl luam înainte de la doamna Nistor Gabriela, dar nu mai are, este tot 100% bumbac, mercerizat, am doar 5 bobine, 2 de această culoare care e un grej, e un bej gri, da? Așa, 2 de mov și ăsta mi s-a părut tare interesant. Față de Catania este mult mai ieftin la preț. Cotton Queen însă nu are culoarea pielii deloc. La metraj este la fel, cred. Deci ăsta are... Stai să vedem la Catania. N-au printat prea bine ăsta. Are 50 de grame, 125 de metri, da? Și Cotton Queen are 50 de grame, 125 de metri, da? La lucrat mie îmi place mai tare Cotton Queen-ul pentru că este puțin mai moale. Acesta este mai tare, mai scorțos, dar la păpușele vedeți ce textură frumoasă și ce ochiuri definite, da? Doar că nu sunt culori. Are mult mai multe culori Catania decât Cotton Queen. Vizionare plăcută în continuare la vlog. Bună ziua! Bună ziua! Ce faci? Ghiozdanul. Dai să ai făcut ghiozdanul. Nu fac ghiozdanul, învăț ghiozdanul. Dar de ce ai scos papuci acum? Pentru că nu avem sport azi. Dar ai zis că ai făcut ghiozdanul. Dar mi-am făcut ghiozdanul. Da. Ce mai făcut tu, sărățico? Ai mai croșetat ceva? Da? Vrei să-mi arăți? Da. Ce acolo? O cutie cu comori. Tata. Tata-s comorile. Ce sunt astea? Deci, bagi deșteul aici. Deci tu ce faci? Deșteul. Desfaci. Ai scos firul cu totul? Da. Da. Hai, altul. La asta oricum era prea scurt. Trebuie să faci un fir mai lung. Da. Uitați, de exemplu la ăsta, îi desfaci mațele așa, îi bagi ceva în el Și strângi. și strângi. Și ai un mic coșulet. Poți să le faci și brelocuri astea. Da. Ce drăguț. Și uitați ce mai mic are Dan. Da. Plum. Ce drăguț. Foarte drăguț. Și la școală o grămadă de note, o grămadă de teme, o grămadă de treburi. Multe treburi, multe treburi. Te-a sortat cu pijamaua și cu ghiozdanul. Da.
Și ai dus lui mătușa o ciupercuță? Da. Dacă îl găsesc poză, o să pun pe aici. Mi se pare că am făcut o poză. Și bretonul ăsta stă șmecher. Ești foarte șmecheră. Ce ne mai zici ascultătorilor? Ți era dor de un vlog? Ce zi azi? Este 29 ianuarie. Ai. De mult nu ne-am mai văzut. Mami a făcut o grămadă de păpușele, adică două păpușele. Dragilor, să vă prezint și pe Anastasia. Anastasia, drăguțenia. Hăinuțele sunt făcute din imaginația mea. Papucei la fel. Rochița e tricotată. Am un tutorial la rochița asta. Dacă vreți, cereți-mi el și vi-l pun în comentarii. Ce să zic? Îmi place la nebunie să fac păpușelele. Mânuțele se mișcă. Da? Și picioarele se mișcă, se îndoaie. Da? Vedeți că am așezat-o așa cam crăcănată, ca să stea bine. Bumbac 100% la păpușică, hăinuțele sunt și cu fier acrilic. Cu ce mi se pare că arată mai bine, așa a fost comanda, cu roz și gri deschise. Etichetele de piele mi le fac singură. Am mai lucrat și zornăitoarea asta pe care am pus-o peste asta de pisici. Aici era brăduțul nostru de Crăciun. Se tot întrerupe vlogul ăsta că tot sună telefonul lui mami. Da. Da, tătă pisică tălăbiață. Nici acolo unde e loc de stat, nici aici unde e loc de stat. Stă și ea unde apucă, zici că n-are casă tălomiața. Da, când are casă fix de desubt. Și aici poți să stea și aici și acolo și casă. înăuntru în căsuță. Ea stă pe acoperiș, aia vezi ce mâță dragă. Da. Cealaltă cred că doarme de rupe pe undeva. Poate pe mine. La mine pe pat, că vreau să fac patul și n-am vrut să deranjez pisica. Ai. Da. Știi ce am mai făcut eu? Cred că las pe aici imagini. Eu tot încerc să las imagini, da? Am mai făcut oițe, pisica. N-am făcut de 100 de ani oițe și am făcut oițe luna asta. Am făcut mami oițe. Și o grămadă de treabă la laser am avut. Și școala a început foarte devreme, pe 8, cred, 8 ianuarie. Deja ne-am plictisit de școală, deja. Și abia pe 22 ei concediu, auzi. Vacanța deschide o săptămână. Pisica asta nu pot să o deranjez cu nimic. Nu știu dacă ați văzut ce ochișori are pisica asta vreodată. Da, are ochișori foarte albaștri și are niște mustăți. Da. Ia uite. Are zoomies acum. Au. Da. Mulți au habitatul ei natural. Moțul ăsta e de blăniță naturală. Cine mai nimerit să pună de blăniță naturală la pisici? Dar eu știam că de fiecare dată când am făcut moace de blăniță naturală, Mulțele le furau.
Da. Furau și fugeau cu ele și le spălau și am zis că să le fac să aibă și ele al lor. Na. Show de mâță. Ia uitați. Hai să-l dai jos, mă, mama, mă. Mama. Am arătat la toată lumea ochișorii tăi și tu acum te lingi pe la gură? Vrei să ne papi? Da. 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 Arătați delicioși. Pisică, zici că îmbătrânesc și nu se mai joacă. Și încolo, steluța noastră face 7 ani anul ăsta. Ai cei 7 ani de acasă, pisică? Da, are cei 7 ani de acasă. Pisicile voastre au cei 7 ani de acasă? Dar nu-i ducem nici la școală, mățicii, totuși. Deci vor fi doar cei 7 ani de acasă. E bun? E delicios? Da. Deci eu nu am lucrat degeaba aici, da? Ca să vedeți. Că eu n-am lucrat degeaba aici. Na, o luat o bucată de moț, fată, și acum o papă. Tu, pisică! Stai. Ca să o vedeți pe scurt și pe regina aceasta la altă, că nu m-a lăsat să fac patul, stă cu crenguțele întinse și s-o căscat la noi. Așa. Perfecțiunea. Te speli, te-am deranjat? S-a ascuns sub pat cealaltă pisică ca să mănânce bucata de moț. Da. Așa este. Ți-e somn, așa-i? Ți-e somn, uite ce ochișori ai, uite ce ochișori ai. Că ți-e somn. Asta a făcut pisica. O scos din moț. Da. E o bucată de moț de aici. Pe ăsta l-a ronțăit. Ăsta e, să știți că e făcut din mai multe fire de un fier de acrilic și un fier de Everest. Aveam eu de la un cardigan ce mi l-am făcut. Și ăsta l-am făcut așa ca să fie set. Da? Pentru pisicuțele noastre. Și sărățica cea mai drăguță pisicică. Trebuie să mergi la școală îndată. Chiar? Da. Da. O grămadă de teme. Copiii voștri au multe teme? Au? Toți copiii au multe teme? Asta este. Așa învățăm. Da, o găsit din nou. O găsit din nou boțul și l-a furat. Ați văzut-o și pe cealaltă pisică. Aici sunt comorile lucrate de Sara. Dacă sunteți destul de cuminți, vă dau o comoară. Da. Puteți să alegeți care vreți. Care credeți voi că e mai delicioasă?
Și am mai făcut și o căciuliță lui Sara nouă, pe care nu cred că v-am arătat-o nici într-un vlog. Vrei să ne-o arăți un pic? Ia, cum e? Un pic mai în față, așa. Și cu mățurile astea, așa, are urechi de pisică. Și întoarce-te un pic la spate să arătăm. La spate vine așa desfăcută mai de sus, că poate să poarte sărățica noastră codiță prinsă. Bineînțeles că puteam să nu o fac chiar așa de desfăcută. Și astea în jos. De la astea m-am inspirat cu jucăria de la mâțe. Și căciulița este extrem de simplă. Am început aici. Am început de aici, de sus. Am montat ochiurile cu Judy's Magic Cast On. Și am mers în jos până la bată. Și de la bată am desfăcut exact pe mijloc și am mers cu rânduri dus întors. Da? Deci până la bată e lucrată circular și e începută de sus. Asta e toată șmecheria de căciulă. Ai venit înapoi? Da, să faci o prostie. Ia să ce prostie faci. Să se zumuiască din nou. Zoomies. Da, cam așa. Și o poartă sărățica noastră într-una, că stau urechiușele alea tare, tare drăguț la căciuliță. Firul din ea nu îl mai am și nici nu mai știu ce e. Așa e firul, da? Colorat e un singur fir. Doar la cordonașele astea am adăugat și alte fire, dar firul e ăsta, așa arată firul. Da? Cu culori prin el și destul de gros. Am lucrat cu andrele de 5 mm. Partea de sus a fost am lucrat doar ochiuri pe față, iar aici este elastic englezesc ca să-i dea așa grosime și textură, da? Ce tare linie! Dar nu se pune să facă. Cam asta cred că a fost pe azi. Mai mult v-am lăsat imagini din ce am făcut noi. Nu uitați de like și subscribe dacă n-ați făcut-o deja. Dacă n-ați făcut-o deja, dați like. Like... Neapărat. Da. Nu se poate fără like. Nu se poate fără like. Zici și tu, Pisi. Like obligatoriu! Like obligatoriu! Da. Și subscribe dacă n-ați făcut-o deja. Desigur. Și ne vedem la următorul vlog. Habar n-am ce număr e nici ăsta. Nici O să ne 20 și ceva singur. Sigur. Cam așa o să ne vedem o dată sau de 2 ori pe lună de acum cu sărățica la vlog cu Sara. Ce te gândești? Eu sunt curioasă ce gândești tu acolo, care este gândul tău cel mai important din acest moment. Dacă o fi vreunul. Cum să mănânce salamul de biscuiți din frigider? Da. Așa e.